în interiorul careului, își mărește unghiul și apără fantastic! Apără fantastic! Pitu își mărește unghiul, șutează, mingea este deviată, se redresează cumva Horațiu Moldovan și Hefte, nici în cele mai negre coșmaruri. Baiaram în bară, vine șutul, încă o bară, a fost șutul lui Nis. E posibil să asistăm de acum încolo la un întreg cortegiu de simulări, văicăre. Oh, ce șut frumos! Intervenție foarte bună a lui Horațiu Moldovan. La UTA. Minge grea. Șut bine plasat. Continuă faza incredibil. Rapidul arată vulnerabilă la această fază de atac a CFR-ului și apără fantastic, importantisim în minutul 80 și ceva. Periculos al constanțenilor iese în afara careului, se retrage la timp, portarul Rapidului scoate Moldovan, era pe poartă. Pasa lui Albu pentru Companio, mingea n-a trecut. Oh, nu, n-a trecut, e deasupra liniei porții. Da, nu. Roman, care șutează încă o dată centru. Aruncat în poartă pur și simplu de forța șutului. Eul rea atacurile. Și un șut bun de la distanță a lui Chipciu. Pleacă centrarea, nu este un șut. Oh, ce intervenție minunată are Moldovan. A lui Deac, aproape de vinclu. Minge trimisă cu dreptul Gonzalez, centrarea lui Gonzalez, mingea se duce sub bară, este atent portarul moldovan. Foarte bine din prima la Ricardinho, centrare, respinsă prost până la Meleche. A respins prost Horațiu Moldovan, încă un șut, însă acum Moldovan. Situație ceva mai bună, atenție aici, ocazie bună, primul șut pe spațiul port. Evident, în aceste prime 10 de secunde, distanță mare. Jaja, mingea îi revine brazilianului, Jaja, șutul e deviat și Moldovan se opune, minge grea pentru portar. în zonă centrală, vine șutul, apără bine Moldovan, încă o dată Moldovan și este out de poartă. De la UTA Careu, lasă pe Ubic, respinge de sub bară, golkiperul Rapidului. Lasă spre Ubic, tornado sefer, Ubic! Bateng, oh, ce pasă bună! Deac în interiorul careului, scoate cu piciorul și este gol! Unde este Junior Moraes? Junior Moraes nu e pe nici. Recuperată, Omrani, mingea pe stângul, șut apără. Să înscrie acest final de repriză. Nu se întâmplă asta pentru că să vedem acum pe De Neuer. O, ce lovitură de cap, Adi Petre. A doua lovitură de cap foarte bună a lui Roman. Se îmbunătățește Tănase până la urmă. Respinge peste poartă Moldovan. În Liga 1 și ratează. A fost aruncare de la margine, n-avea cum să fie și minge scoasă de sub bară, la care Mitruț a ridicat fanionul, dar a foarte bine Vukcevici, acțiune bine articulată, șutul lui Vukcevici, scos. Mare ocazie, salvează Horațiu Moldovan. Dandea, însă Punarul n-a respins grozav. Șutul nu e bun însă. Juan Bauza este unul dintre cei mai periculoși oameni pe care giuleștenii vor trebui să-l aibă cu grijă. Atenție! Noi vedem
centrarea lui Jeremy Wigbert și reluarea lui Sidi B. A fost neatent Crepulia, scapă Flora, Flora! E vulnerabilă. Așa. Este o intervenție ratată a lui Claudiu Belu Iordache, mingea rămâne la Jaja, Jaja scoate la Roman, Roman! De la Craiova, dar iată la Cupeu Ghenda, pasă bună pentru Roman. Roman! Și mingea refuză să intre. Roman stă bine. Continuă Roman, șutează. Belu scoate incredibil de pe linia porții. Sunt în posesia mingii prin Bălașa, a cărui minge lungă vizează pe Tutoria. Bordușanu, bună pasa lui Bordușanu. Scapă Torje, iese la timp din poartă. În poziția clujenilor. Centrarea lui Sușici, îl găsește pe Boateng. Boateng din mijlocul careului, stopează, șutează tare. Pe poartă, da, o minge șutată destul de bine, care a prins pe cel de la minge. Urâtă intrarea lui Cristei, pasă pentru Coman, iese la timp Horațiu Moldovan. Albu, aici este Aceahbar, șutează bine Aceahbar, de obicei. Bravo!